Eu sunt o ființă divină universală, o delegare divină a legii naturale universale și a drepturilor absolute inalienabile de autodeterminare. Bun venit la buletinul informativ GPMS. Sistemul monetar global al oamenilor din întreaga lume, GPMS, World, este noul sistem creat de noi, oamenii, și tot ce necesită este participarea ta activă, spunând da. Ne aflăm în prezent în faza a planului divin, care este un referendum la nivel mondial, adunând alegerea oamenilor la nivel global într-un singur loc. Consimțământul dumneavoastră, prin intermediul site-ului web GPMS, World, înseamnă alinierea dumneavoastră cu acest nou sistem care creează libertate și abundență pentru toți. Consimțământul dumneavoastră înseamnă, de asemenea, alinierea dumneavoastră cu legea naturală divină simplificată a să nu faci rău. Vom crea împreună, după ce vocea majorității umanității va fi adunată într-un singur loc, GPMS, World, banii care nu necesită sprijin extrinsec. Noi, ca oameni, avem dreptul și capacitatea deplină de a ne uni și de a crea bani care sunt împărțiți și distribuiți în mod egal fiecărui copil, femeie și bărbat, care are o valoare nelimitată. Pentru că fiecare din noi este valoarea și nu există nimic în afara sinelui care trebuie folosit ca suport pentru active, tu ești atul. Valoarea monetară a fiecăruia este nelimitată atunci când majoritatea oamenilor de pe planetă doresc și aleg să se unească pentru a crea această lume fără stres financiar. Vă rugăm să citiți din nou, sau o simțiți în profunzime. Faza 2 a planului GPMS depinde de colectarea vocii majoritare din întreaga lume, care se unesc și pur și simplu o aleg. Majoritatea, dacă nu toate, problemele umanității au fost cauzate de separare și, prin urmare, este de bun simț că singura soluție este unitatea, majoritatea unificându-se în acord cu un singur obiectiv de a crea o lume fără stres financiar, fără a face rău. Tot ceea ce este necesar pentru implementarea fazei 2, care este distribuirea fondurilor, este deja construit, dar acum, pur și simplu este pe mâini greșite. GPMS este instrumentul care readuce proprietatea și controlul asupra sistemului financiar în mâinile oamenilor din întreaga lume. Odată ce majoritatea și-a dat acordul, infrastructura cuantică existentă este rapid transfigurată pentru a distribui fondurile. Deci, în această etapă, tot ceea ce este necesar este să vă dați acordul și să împărtășiți mesajul. Cu cât oamenii din întreaga lume se unesc mai repede, cu atât noul sistem poate fi implementat mai repede și creăm un grup de reflexie de colaborare globală masivă de suflete centrate pe inimă. Familia GPMS, World vă trimite binecuvântări ție și tuturor strămoșilor tăi. Fie ca tu să ni te alaturi și împreună putem crea ceva frumos și în aliniere divină cu tot ce este și unde iubirea este moneda. Dacă ar fi să facem un auditul la nivel mondial, o privire veridică asupra stării experienței umane, adevărul ar vorbi de la sine. Un audit al sănătății mentale, fizice, emoționale și de experiența pentru fiecare bărbat, femeie și copil. Rezultatele ar fi, să zicem, de impact. Cu toate acestea, oamenii sunt segregați în fracțiuni, tabere, țări, clase, națiuni, echipe, grupuri, etichete și identități. Această privire de ansamblu rămâne nerecunoscută. Deoarece fiecare subsecțiune este informată despre modul în care o altă subsecțiune este de vină. Acest audit, dacă ar fi văzut pe un spectru de frecvență, arătând statu quo-ul energetic, ar arăta extrem de nepotrivit, ca miliarde de instrumente, care cântă diferite note, toate din cheie. În acest mare timp al unității, există o armonizare divină în curs, o acordare în sine. Rezultatele auditului sunt cunoscute, fără vină, dar este necesară reglarea și este la latitudinea fiecăruia să întreprindă acest lucru în mod deschis, sincer și cu grație. Sau dacă nu funcționează așa, lovitul și țipatul funcționează, de asemenea, rezultatul este inevitabil în orice caz. Și cu o inimă sinceră, singurele concluzii pot fi că mediul în care are loc această experiență a fost corupt.
Această corupție va fi înlăturată, la fiecare nivel, până când pur și simplu rămâne armonia. Tot ce este corupt va fi curățat, lăsând puritatea și adevărul. Nu poate exista altă cale. Mergem înainte, frați și surori frumoși. LMGPMS, World Guardian. Filipine, o întâlnire personală a avut loc cu o soră, care este un reprezentant umanitar autodesemnat GPMS și un frate cu influența al rețelelor sociale care și-a înregistrat spontan consimțământul pe site-ul web GPMS după ce a aflat că aceasta este alegerea pe care și-o dorește pentru sine și pentru umanitate. Acești frați și surori filipinezi sunt acum în colaborare cu ceilalți din toate colțurile Filipine, împărtășind planul divin în zonele îndepărtate unde internetul nu este accesibil. Ei merg din casă în casă, obținând datele de la familii care aleg să aibă cea mai bună viață pe care o merităm cu toții la implementarea planului divin pentru umanitate. Materialele și alte accesoriile sunt oferite sponsorizate de voluntarii GPMS care, de asemenea, îndeplinesc această sarcină divină din pură iubire pentru umanitate. Eforturile consolidate ale acestor frați și surori, pe care i-am contactat personal și virtual, au dus la adăugarea mai multor consimțământuri la ghișeul de pe site și sperăm că vor fi adăugate mult mai multe în zilele următoare. Deoarece am folosit o altă platformă media pentru a ne întâlni și să salutăm, să contactați și să primim actualizări de la alți voluntari reprezentanți și, de asemenea, să le răspundem preocupărilor și să solidificăm unitatea pe care am început să o construim între noi. De asemenea, îi încurajăm pe cei care au acces mai bun la internet să se alăture grupurilor de chat Telegram deschise de frați și surori din alte părți ale globului conectate la GPMS. De asemenea, aș dori să profit de această ocazie pentru a-mi exprima recunoștința fratelui și sorei Mariana pentru iubirea voastră necondiționată. Știm că trebuie să facem ceea ce ne-am înscris să facem. Vreau doar să vă mulțumesc pentru că mi-ați ajutat în călătoria mea. Namaste, Lodi Raimundo. India, o întâlnire colectivă a participanților noștri GPMS din Thailanda, Filipine, Assam, Manipur, Delhi și Uttar Pradesh a avut loc miercuri, 30 august. A fost un moment fericit pentru noi toți. Jos pălăria pentru cei doi frați Leși. Lic. De asemenea, apreciem cu adevărat și altor tutori și surori din Thailanda și Filipine care au participat și au împărtășit gânduri, înțelepciune și procesul în desfășurare a ceea ce este GPMS. Întâlnirea a fost discutată în detaliu despre fiecare conținut din interiorul acesteia și a fost evidențiată diagrama de comparație a sistemului vechi existent și noul sistem, care se va întâmpla în curând odată ce vom avea semnarea consimțământului colectiv majoritar. A fost acordată atenție și celor 3 faze ale GPMS-ului nostru. Nu poate fi sărit și a trecut direct de la faza 1 la faza 3. Este nevoie de timp, dar nu va dura mult odată ce majoritatea sufletelor și-au semnat consimțământul și devin membri ai familiei ca frați și surori. De asemenea, citat Roma nu a fost construită într-o singură zi. Nevoia de a merge mai departe și deschiderea fazei a doua și a fazei a treia revine asupra noastră. La nivelul energiei, participanții au avut îndoieli eliminate și a fost împărtășit cum să-i se ridice frecvențele, să rezoneze și să aibă o conștiință mai înaltă. A fost deschis pentru multe suflete frumoase ale fraților și surorilor noastre. Fiorul și entuziasmul au continuat când am avut o altă întâlnire duminică, 3 septembrie. Această sesiune a fost foarte interactivă și domnul Utsap Kumar, unul dintre gardienii din Assam, a trecut prin toate aspectele, diagrama de comparație a sistemului vechi existent și noul. Importanța planului divin, înainte de a se conecta, pentru a citi mesajul divin autentic. Cum se poate conecta? Cum să recunoașteți și să vedeți consimțământul cuiva după semnare și rolul de colaborator al GPMS-ului nostru. Au fost efectuate și suplimente și interpretări.
Fiecare suflet trebuie să cunoască fiecare conținut al siteului nostru. Nivelul de octavă înalt al fluxului de energie a avut loc. A fost atât de memorabil să avem o astfel de întâlnire și așteptăm cu nerăbdare multe alte întâlniri și în viitor. Suntem gata să avem un pământ nou plin de abundență, bogăție, sănătate, fericire și iubire Pritam. India, Assam, frați și surori de suflet frumoși din districtele Assam și anume Nalbari, Dhubri, Lakhimpur, Demaji, Barpeta, Tinsukia, Korajar, Baksa și Dibrugarh au venit la semnarea consimțământului în masă, conectați și aliniați. La familia noastră GPMS, sistemul monetar. Liderii lucrează din greu pentru a merge mai departe urmând etica și principiile GPMS. Oricine a venit în față are inimii frumoase și așteaptă cu nerăbdare să lărgească orizonturile cu GPMS cu mentalitatea de a avea abundență deplină, bogăție, sănătate, fericire și dragoste. Utsab Kumar Nath. India, Delhi. Zilnic au loc mai multe runde de întâlniri împreună cu asociații, frați și surori, aici, în Delhi. Misiunea noastră de a eradica sărăcia este de primă preocupare. Prin GPMS, toată lumea speră să aibă un sistem educațional de vârf și să îmbunătățească condițiile de sănătate și stilul de viață al multora. Prin GPMS-ul nostru și cu inimile și sufletele curate, frații și surorile noștri vor avea o înțelegere pură și o mentalitate de abundență. Joginder Pal. Altele, un cont Telegram GPMS Healing a fost creat săptămâna aceasta și, deși este în stadiul incipient, îl vedem în creștere organică într-un spațiu în care împărtășim oferte de vindecare mentală, emoțională, fizică și spirituală, sprijin, înțelepciune, îndrumare și inspirație. Un spațiu, de asemenea, în care împărtășim actualizări planetare și noi tehnologii și tehnici de vindecare. Avem, de asemenea, echipa GPMS AI care explorează beneficiile utilizării tehnologiei AI, în conformitate cu GPMS și cum poate fi folosit în beneficiul umanității și al naturii.